Și mergem chiar acum la Strasburg pentru a afla mai multe informații de la colega mea, Sabina Iosub. Sabina, bună dimineața! Bun găsit, Nadina! Mai exact, ce presupune această rezoluție? Dezbaterea pe subiectul acesta a avut loc luni în Parlamentul European. S-a discutat mult, de exemplu, despre protestele din Franța, despre felul în care vestele galbene, știu foarte bine, au ieșit în stradă și felul în care s-a reacționat împotriva celor care au protestat în Paris în mod special. Nu a fost menționată atunci România, a fost ușor, să spunem, menționată Spania. Vorbind despre o rezoluție a Parlamentului European, practic este un mesaj politic, dacă vreți. Este un semnal pe care îl dau europenii cu privire la felul în care ar trebui să aibă loc lucrurile în general în Uniunea Europeană când vine vorba despre proteste. Adică, sigur că vorbim despre democrație și că dreptul de a spune ceea ce crezi trebuie protejat, așadar protestele trebuie cumva și ele protejate, dreptul de a protesta. Însă lucrurile trebuie să se întâmple, sigur, și într-un cadru legal. Asta pe de-o parte. Pe de altă parte, felul în care se intervine în cazul unor proteste trebuie să fie proporțional cu evenimentele ce au loc. Așadar, să nu vedem nicăieri în Uniunea Europeană, spun europarlamentarii, intervenții foarte în forță atunci când este vorba despre proteste pașnice. Trebuie protejați și jurnaliștii și fotoreporterii, cei care transmite la fața locului, dar și persoanele, să spunem, sensibile, fie că vorbim despre copii sau persoane în vârstă. Așadar, astăzi este votată această rezoluție în Parlamentul European. Spuneam doar un mesaj politic, un semnal pe care europarlamentarii îl dau către toate statele membre. Mulțumesc foarte mult, Sabina!